Salut și bine v-am găsit la al doilea episod de Eurotrack și haideți să-i dăm drumul. Astăzi o facem cu cursă de asta mai mică. Sper să nu aud așa un pic să dăm muzică mai încet, așa, perfect. Cursă de 225 de kilometri. Hai că am trecut și acolo la limită. Ne asigurăm. Și ieșim. Cred că asta s-o vedem sau cu ce se cred, nu știu, nu sunt 100% sigur că s-o vedea, cred că s-o faci un pic să vedem ce. Sper să se și vadă. Așa. O să fac episoade doar cu câte o cursă de Eurotrack. Să se încurcă. Aolea, am trecut de roșu, trimetalice. Așa n-are nimic dacă am trecut de roșu. Câte 7 tone avem? 6, da, 7 tone. Ține tone, sincer. Cred că la setore mă duce ceva mai mare. Setore nu. Băgăm aici în depășire forță. Da, și dacă vă place, nu uitați să dați un like și subscribe. Și un share să vadă și prietenii voștri, să cresc și eu subscribe. Îl depășim pe nenea asta. Scuzați pentru că să oprim muzica. Câte minute am filmat? 4. Să filmăm vreo 10. Nu știu dacă... Nu știu, depinde de cursă. Băi, frate.
așa de fâșniți. Intrăm aici. Și în fine. Și când o să... Opa! Și când o să am 50 de abonați, o să fac primul meu live. Că n-are rost să fac primul meu live mai repede, să intre cel puțin 10 persoane, cel puțin. 50. Mă du-te odată. Frate. Da, m-am făcut să mă opresc. Aici nu mă deva? Da. Și ne băgăm într-o depășire ușoară. Și ne băgăm undeva, băi, știu că e linie continuă. Ne grăbim să ajungem la... Uite, aici nu-i mai linie continuă. O să fiu eu când vine curba, nu-i mai linie continuă. Cine știe, poate următorul episod o să avem tir. Sau pe la al 10-lea, cam așa, pe la al 10-lea episod o să avem tir. Că nu vreau să iau bani din bancă. Poate iau bani din bancă când o să iau remorcă. Dar nu știu, nu sigur dacă mi-au. Și dacă mi-au remorcă o să mi-au de asta așa, pentru că îmi place foarte mult. Am mai făcut câteva curse off-camera. Nu foarte multe, 2-3. Așa, tot așa scurte. Să vedem câți kilometri avem, 56 de... 54. O să fie tot drumul ăsta. Vine din față, că dacă nu mergem și pe nu mergem.
colegul că mă lași. Și uitați că aproape am ajuns. Apare cu remorcă, dar asta nu remorcă de asta. Hai să mergem tot înainte să descoperim. Cred că e birou de resurse umane. Așa, hai să plecăm și noi. Două remorci. E mai greu de încadrat, dar e mai fain. Da, cum ziceam, birou de resurse umane. Știam. Dar după aia unde e? Nu știu. Și colegul da, nu știu. Știi cum fac? Nu este nicio mașină. Da, vreo avarie. Doar, da, na, merge, cu excepție două. Și sper totuși că se vede că, na. Că dacă nu se vede e jale. Este jale. Vedeți. Așa. Văd că aici mai sunt. Uf.